Ai observat cum David Beckham reușește să fie absolut politicos cu jurnaliștii și fanii, dar nimeni nu ar pune vreodată la îndoială masculinitatea sau autoritatea sa? Această combinație de rafinament și forță nu apare întâmplător, este o artă cultivată cu precizie, acea strângere de mână slabă și ezitantă, vocea nesigură, scuzele excesive pentru probleme nesemnificative. Cunosc bărbați strălucitori care au pierdut oportunități profesionale, afaceri importante și chiar respectul celorlalți din un singur motiv. Au confundat politețea cu supunerea. Diferența este subtilă, dar ea distinge marii lideri de veșnicii urmași. Societatea românească a creat o falsă dihotomie. Ori ești bărbatul dur, nepoliticos și agresiv, ori ești amabil, politicos și, în consecință, considerat slab. Aceasta este cea mai mare neînțelegere despre adevărata eleganță masculină, care dăunează multor bărbați din țara noastră. Când observăm marii manageri ai Bursei de Valori București sau cei mai respectați diplomați ai Ministerului Afacerilor Externe român, găsim același tipar. Bărbați care au stăpânit arta de a fi politicoși fără a renunța la autoritatea lor naturală. Ei înțeleg că cordialitatea nu înseamnă supunere. Un studiu realizat de Academia de Studii Economice din București în 2021 a arătat că liderii de afaceri care combinau fermitatea cu politețea aveau cu 76% mai multe șanse de a avansa profesional decât cei care înclinau spre oricare dintre extreme. Eleganța cu postură nu se limitează la etichetă, este vorba despre influență și putere. Voi împărtăși cu tine fundamentele care au transformat bărbați obișnuiți în figuri de autoritate incontestabilă. Principii care vor schimba complet modul în care ești perceput în orice mediu, fie într-o întâlnire de afaceri, o cină importantă sau o primă întâlnire profesională. 1. Echilibrul între umilință și încredere. Eleganța cu postură necesită un echilibru delicat între umilință și încredere în sine. Umilința fără încredere este slăbiciune. Încrederea fără umilință este aroganță. Bărbatul elegant cu postură le cultivă pe ambele. Observă cum adevărații lideri români vorbesc despre realizările lor. Își recunosc rolul fără modestie falsă, dar acordă și credit celorlalți când este cazul. Nu își diminuează și nici nu își exagerează realizările. Umilința autentică nu înseamnă subestimare, înseamnă a avea o evaluare precisă a punctelor tale forte și a limitelor. Încrederea autentică nu înseamnă laudă, înseamnă a te simți confortabil cu cine ești și ce poți oferi. 2. Îmbrăcămintea care comunică autoritate tacită. Un aspect adesea neglijat al eleganței cu postură este îmbrăcămintea. Hainele tale spun multe despre cum te percepi și cum te aștepți să fii tratat. Cheia nu este neapărat să porți cele mai scumpe mărci din Băneasa Shopping City sau de pe Calea Victoriei, ci să înțelegi puterea unui croitor impecabil. Un costum perfect croit comunică atenție la detalii și autodisciplină, calități ale unui lider în contextul românesc, unde stilul este o formă fundamentală de exprimare personală și profesională. Detaliile sunt cruciale. Manșetele cămășii vizibile 1,5 cm dincolo de mâneca hainei, pantofi perfect lustruiți, barbă bine îngrijită sau față bine rasă, un ceas de calitate, nu neapărat scump, dar bine ales. Studiile de percepție vizuală arată că observăm aceste detalii inconștient, iar ele ne formează impresiile cu mult înainte de a procesa cuvintele rostite, ceva deosebit de important în România, unde aparența exercită încă o influență puternică în relațiile profesionale. Garderoba bărbatului elegant cu postură este selectată, nu acumulată. Fiecare piesă servește unui scop și reflectă identitatea sa. Calitatea prevalează întotdeauna asupra cantității. 3. Psihologia
eleganței dominante. Adevărata eleganță masculină are rădăcini adânci în psihologia umană. Când un bărbat demonstrează politețe fără a căuta aprobare, transmite un mesaj puternic către creierul primitiv al celorlalți. Sunt politicos pentru că aleg să fiu, nu pentru că trebuie să fiu, șoșchelid. Bărbații cu adevărat puternici nu trebuie să fie nepoliticoși pentru a demonstra forță. De fapt, grosolănia dezvăluie de obicei nesiguranță. Un bărbat care încearcă să compenseze ceea ce îi lipsește în substanță. Gândește-te la respectații antreprenori români. Ei nu comandă respect prin strigăte mai puternice, ci vorbind cu demnitate și convingere. Un studiu realizat de Universitatea Babeș-Bolyai a arătat că managerii care demonstrau politețe autentică, menținând în același timp o postură fermă, erau percepuți ca fiind cu 62% mai competenți și 68% mai de încredere decât colegii lor. Concluzia este clară. Politețea cu postură nu diminuează autoritatea ta, o amplifică. Diferența crucială stă în intenție. Când politețea ta provine din dorința de a plăcea și de a evita conflictele, transmiți slăbiciune. Când provine dintr-o alegere conștientă, bazată pe propriile tale valori și încredere în sine, transmiți putere. 4. Arta confruntării elegante. Una dintre cele mai mari probe ale eleganței tale cu postură este modul în care gestionezi conflictul. Bărbații care confundă politețea cu slăbiciunea evită confruntările cu orice preț sau, când sunt provocați, alternează între pasivitate și agresivitate necontrolată. Bărbatul elegant cu postură abordează confruntarea cu calm și precizie, ca un chirurg. Nu își ridică vocea pentru că nu are nevoie. Calmul său este cel mai puternic instrument. Un exemplu remarcabil a avut loc în timpul unei negocieri de milioane în sectorul imobiliar din Cluj-Napoca în 2020. Când unul dintre antreprenori a început să țipe și să amenințe, directorul companiei concurente și-a ajustat pur și simplu manșeta cămășii, a privit direct în ochii bărbatului, agitat, și a spus pe un ton calm: vom relua discuția când veți fi gata să negociați ca profesioniști. Acordul a fost încheiat 3 zile mai târziu, în condiții extrem de favorabile pentru directorul care și-a păstrat calmul. Strategia este simplă. Rămâi calm, concentrează-te pe problemă, nu pe persoană. Fii precis în privința comportamentului inacceptabil și oferă o ieșire demnă. Politețea rămâne prezentă, dar servește scopului tău, nu invers. 5. Puterea politeții strategice. Politețea bărbatului slab este nediscriminatorie, tratează pe toată lumea la fel pentru că se teme de conflict. Politețea bărbatului elegant cu postură este strategică, este politicos cu toți, dar își adaptează comportamentul în funcție de context și persoană. Un studiu cu președinții ai principalelor companii din indicele BET a relevat un model interesant. Liderii cei mai eficienți demonstrau ceea ce cercetătorii numeau politețe calibrată, capacitatea de a-și ajusta nivelul de formalitate și căldură umană în funcție de situație, fără a compromite vreodată respectul fundamental. Observă cum liderii respectați din România tratează atât portarul, cât și investitorul cu politețe, dar cu abordări subtil diferite. Aceasta nu este manipulare, este inteligență socială. Politețea strategică înseamnă și prioritizarea timpului și atenției tale. Poți și ar trebui să fii politicos cu toată lumea, dar nu trebuie să dedici același timp și energie fiecărei persoane care îți intersectează calea. 6. Pilonii educației puternice 6.1. Primul pilon, limbajul corporal dominant. Corpul tău comunică înainte ca gura ta să se deschidă. Limbajul corporal reprezintă până la 55% din comunicarea ta, conform studiilor de psihologie socială. Bărbatul politicos, dar slab, prezintă o postură încovoiată, evită contactul vizual și ocupă cât mai puțin spațiu posibil. Bărbatul
Elegant, cu postură, face exact opusul. Menține contact vizual ferm, fără a fixa, umerii trași înapoi, pieptul deschis și își ocupă spațiul în mod natural. Mesajul este clar. Mă simt confortabil în pielea mea și nu caut aprobare. În 2019, cercetători de la Universitatea din București au demonstrat că directorii care mențineau o postură dreaptă și deschisă în timpul negocierilor obțineau acorduri cu 33% mai favorabile, indiferent de nivelul lor de politețe. Verbală. Strângerea ta de mână ar trebui să fie fermă, dar nu agresivă. Postura ta ar trebui să fie dreaptă, dar nu rigidă. Tonul vocii tale ar trebui să fie clar și bine modulat, niciodată ezitant sau apologetic. Aceste nuanțe subtile fac toată diferența în contextul de afaceri românesc, unde forma este adesea la fel de importantă ca și conținutul. Și iată secretul pe care puțini bărbați îl cunosc. Respirația diafragmatică. Bărbații nesiguri tind să respire superficial prin piept, ceea ce le ridică umerii și transmite anxietate. Respirația prin diafragmă menține umerii relaxați și vocea mai profundă și controlată, semne universale de încredere și autoritate. 6.2. Al doilea pilon. Comunicare asertivă. Comunicarea bărbatului elegant cu postură este precisă și economică. Nu risipește cuvinte sau energie încercând să impresioneze. Fiecare propoziție are un scop, iar el nu se teme de tăcere. Compară aceste două abordări comune în mediul profesional românesc. Bărbatul politicos, dar slab. Scuză-mă pentru deranj, dar mă întrebam dacă nu este prea mult să cer, dacă ai putea, poate, când ai un moment, bineînțeles, să arunci o privire la acest raport, dar doar dacă nu este prea incomod. Bărbatul elegant cu postură, am nevoie să analizezi acest raport până joi. Îți mulțumesc pentru atenție. A doua abordare este directă, clară și respectuoasă. Nu cere permisiunea de a exista și nici nu se scuză pentru ceea ce are nevoie. Este politicoasă fără a fi supusă. Un obicei deosebit de dăunător în contextul românesc este utilizarea excesivă a expresiilor "îmi pare rău" și "scuză-mă". Rezervă aceste expresii pentru ocaziile în care ai comis cu adevărat o greșeală semnificativă. Utilizarea lor constantă pentru chestiuni triviale devalorizează atât cuvintele cât și pe tine însuți. Bărbații cu adevărat influenți folosesc ceea ce psihologii numesc declarații eu. Am nevoie, vreau, am decis. Compară cu declarațiile ezitante ale bărbaților nesiguri. Voiam doar, poate am putea, dacă nu este o problemă. Diferența este subtilă, dar impactul este imens în mediul profesional românesc, unde claritatea expresiei este foarte apreciată. 6.3. Al treilea pilon. Limite clare. Bărbatul elegant cu postură își cunoaște limitele și le comunică cu claritate și politețe. El înțelege că a spune nu într-un mod respectuos nu îl face nepoliticos, îl face respectabil. Bărbații care confundă politețea cu slăbiciunea devin adesea oameni complezanți, incapabili să refuze cereri și constant supraîncărcați. Ei cred că a spune da la tot îi face mai valoroși, în timp ce în realitate se întâmplă opusul, mai ales în cultura corporativă românească, unde acest comportament este adesea exploatat. Directorii de top sunt maestri în a declina cu eleganță. Apreciez invitația, dar nu va fi posibil, este tot ce trebuie să spui. Fără justificări elaborate, fără explicații inutile. Amintește-ți, când stabilești limite clare, nu doar câștigi respect, îi înveți pe ceilalți cum să te trateze. Aceasta este una dintre cele mai valoroase lecții pe care le-am învățat în cariera mea, spune Daniel. 7. Cuvinte și fraze care proiectează forță în limba română. Limbajul bărbatului elegant cu postură este decisiv.
El evită calificativele care îi slăbesc afirmațiile, adică poate și un pic, doar cred că. Compară, cred că poate ar trebui să încercăm o abordare puțin diferită, versus propun o abordare diferită. A doua opțiune emană încredere fără aroganță, este concisă și directă. Alte expresii de eliminat. Scuză-mă, dar dacă nu este prea mult deranj, nu sunt sigur, dar... Acestea sunt cârje lingvistice care îți diminuează impactul înainte chiar de a-ți exprima ideea. În schimb, adoptă fraze precum perspectiva mea este, bazându-mă pe experiența mea, taci am luat decizia să văd acest lucru diferit. 8. Cazuri practice de eleganță cu postură în contextul românesc. 8.1. Arta de a întrerupe cu eleganță. În întâlnirile de afaceri românești, bărbații nesiguri rămân tăcuți când au ceva valoros de spus sau întrerup brusc într-un mod neplăcut. Bărbatul elegant cu postură folosește ceea ce eu, Daniel, numesc întreruperea respectuoasă. Și dacă pot adăuga ceva relevant în acest moment, urmat de o contribuție concisă și valoroasă. Această abordare demonstrează atât respect pentru vorbitor, cât și încredere în propria contribuție. 8.2. Primirea criticii cu demnitate. Când este criticat, bărbatul slab se apără excesiv sau se scuză profund. Bărbatul elegant cu postură primește critica cu un simplu apreciez feedback-ul tău, îl voi considera cu atenție. Unde apoi evaluează critica în privat, implementează ce este valoros și elimină restul, fără dramă, fără defensivă. 8.3. Stăpânirea conversațiilor sociale. La evenimentele sociale, comune în networking-ul românesc, bărbatul nesigur vorbește prea mult, din nervozitate, sau prea puțin, din frică. Bărbatul elegant cu postură stăpânește arta conversației echilibrate, pune întrebări autentice, ascultă cu atenție și contribuie cu perspective relevante. Nu încearcă să impresioneze, se conectează. O tehnică specifică menține 70% din atenția ta pe persoana cu care vorbești și 30% conștient de mediul tău. Acest lucru îți permite să observi persoane importante care intră în încăpere sau oportunități de a-ți extinde rețeaua fără a părea distras. 9. Transformarea principiilor în practică zilnică. Eleganța cu postură nu este ceva ce activezi pentru ocazii speciale, este un stil de viață. Iată 3 exerciții practice pentru a o încorpora în viața ta de zi cu zi în contextul românesc. 9.1. Provocarea contactului vizual. Timp de o săptămână, angajează-te să menții un contact vizual confortabil în toate interacțiunile tale. Nu îți abate privirea din nesiguranță, nu fixa din dominanță. Găsește echilibrul care transmite interes și încredere. 9.2. Eliminarea lui îmi pare rău. Monitorizează de câte ori spui îmi pare rău într-o zi normală. Rezervă acest cuvânt doar pentru ofense autentice. Înlocuiește scuzele inutile cu mulțumiri. În loc de îmi pare rău pentru întârziere, spune îți mulțumesc pentru răbdare. 9.3. Practica declarației directe. Când faci cereri sau îți exprimi opiniile, elimină preambulurile și justificările. Mergi direct la subiect cu respect și claritate. Observă cum oamenii răspund diferit la această abordare, mai ales în mediul de lucru românesc, unde comunicarea directă este apreciată, dar adesea amestecată cu complicații inutile. Deși, impactul eleganței cu postură în viața ta în România. Când stăpânești arta de a fi politicos, fără a părea slab, toate domeniile vieții tale se transformă. La muncă, ești văzut ca material de lider, cineva care merită responsabilitate și respect. În relațiile personale, atragi oameni care apreciază forța și considerația, în loc de cei care caută pe cineva de manipulat sau controlat. În negocieri, obții acorduri mai bune pentru că nu negociezi din disperare sau nevoia de a plăcea, ceva deosebit de important în mediul de afaceri românesc.
unde abilitatea de negociere este foarte apreciată. Eleganța cu postură este una dintre cele mai valoroase investiții pe care un bărbat le poate face în sine. Este diferența dintre a fi respectat și a fi doar tolerat. Dacă dorești să îți transformi prezența și să îți amplifici impactul, dă click pe butonul de abonare acum, activează clopoțelul și lasă un like acestui video. Eu, Daniel, sunt dedicat să ajut bărbați ca tine să dezvolte eleganța care se traduce în putere reală. În fiecare săptămână împărtășesc strategii testate și dovedite pentru a-ți ridica stilul, comunicarea și prezența. Nu vorbim doar despre haine, vorbim despre cum te prezinți lumii și cum răspunde lumea ție. Ai învățat astăzi că adevărata politețe nu îți diminuează forța, o amplifică, că postura fizică îți afectează postura mentală, că comunicarea directă și respectuoasă este mai puternică decât încercarea de a plăcea tuturor. Comentează mai jos. Forță cu clasă dacă acest video ți-a adus perspective valoroase. Sunt nerăbdător să cunosc perspectiva ta. Moda nu este lux, este putere.